Salut! Astăzi vreau să continuăm discuția despre SPD-uri și să vedem ce se află în interiorul unui cartuș SPD. După cum vedeți, în interiorul acestui cartuș se află varistorul, este acesta de culoare albă. Avem o protecție termică, această lipitură de pe această tabliță și respectiv indicatorul de stare, care este această pârghie de culoare verde. După cum vedeți, indicatorul de stare indică verde, înseamnă că cartușul este în stare perfectă de funcționare. În cazul în care culoarea se schimbă în roșu, acest cartuș trebuie schimbat pentru că nu mai poate oferi protecție. Cum funcționează acest dispozitiv? În momentul în care trăsnetul ajunge pe L sau N, intră în cartuș, din cartuș intră în varistor și din varistor ajunge la împământare, respectiv la regleta de împământare. După cum am mai spus, distanța de la această conexiune la regleta de împământare din tablou trebuie să fie cât mai mică, respectiv sub 50 de centimetri. Acest varistor în mod normal nu conduce curentul, rezistența lui este extrem de mare. Deci rezistența acestui dispozitiv este extrem de mare. Din acest motiv, îngrijorările legate de consum sunt nefondate și funcționarea lui este extrem de simplă. Acest dispozitiv se activează în nanosecunde și se dezactivează tot în nanosecunde, microsecunde. Ce este interesant la acest dispozitiv este că se activează și se dezactivează fără să întrerupă ce avem în aval. Deci putem liniști să ne uităm la televizor. Acest dispozitiv poate să intervină și noi nici măcar nu ne-am dat seama. Haideți să vedem cum funcționează această siguranță termică și cum reușește această siguranță termică să protejeze acest dispozitiv să nu ia foc în cazul în care ar intra în scurt varistorul și noi nu am avea protecția obligatorie MCB sau fuzibilă în amonte. În cazul în care acest dispozitiv ar încasa un șoc foarte mare, o lovitură de trăsnet, să zicem foarte puternică, varistorul ar putea să intre în scurt și în acest moment, în momentul în care intră în scurt, pe această tabliță am avea o curent extrem de mare care ar topi această lipitură extrem de rapid. Haideți să vedem dacă putem să vedem dacă putem să activăm protecția termică. În mod normal trebuie un LED-con mai puternic. Haideți să vedem dacă reușesc și cu acesta. Nu pare că nu se lasă chiar așa ușor. Protecția termică s-a declanșat. În momentul ăsta vedem că indicatorul de stare nu mai indică verde. Este o protecție destul de simplă, dar destul de eficientă. Repet, este foarte important să avem protecție
în amonte, protecție MCB sau fuzibilă, pentru că nu ne putem baza pe protecția internă a acestui dispozitiv. Cam atât în legătură cu SPD-ul. Asta puteți să găsiți în interiorul cartușelor. E un simplu varistor, cum am mai spus, o protecție termică și respectiv un indicator de stare. Vă mulțumesc că m-ați urmărit și ne vedem într-un video următor.